Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să discutăm despre tăierile de toamnă la pomii fructiferi, în special în grădinile mici și mijlocii, pentru că în intensivele mari sau în ferme este cu totul altceva, iar acolo în acele detalii nu vom intra. Noi vom vorbi strict despre grădinile mici, mijlocii, despre grădinile special, despre grădinile bio. Cum executăm aceste tăieri de toamnă la pomii fructiferi și care sunt pomii la care putem executa tăieri toamna, dar mai ales în ce condiții, pentru că am fost întrebat de nenumărate ori cum putem proceda. Ne putem apuca de ei, îi putem tăia, temperatură și așa mai departe, și tocmai despre asta o să vorbim în acest videoclip. O să discutăm câteva detalii despre pomii noștri fructiferi și cum am putea aplica și în ce condiții mai ales tăierile de toamnă. Țin să vă anunț de înainte, să-mi scuzați zgomotul de fond pentru că sunt cu soția, cu copiii în grădină. Făceam puțină curățenie și în pauza pe care am făcut-o m-am gândit să detaliem acest aspect pentru că citeam comentariile dumneavoastră. Așa că haideți să vedem care ar fi factorii principali care ar trebui urmați în momentul în care executăm tăieri la pomii fructiferi toamnă. Ei bine, și eu am venit înarmat cu foarfeci, cu fierăstraie, cu scări și alte unelte care mi-ar fi necesare să execut aceste lucrări de toamnă, de tăieri la pomii fructiferi toamna, dar nu cred că o să le folosesc azi. De ce? Pentru că tăierile de toamnă se execută în anumite condiții mai speciale și începem cu speciile de pomi la care se execută aceste tăieri, în special semințoasele. Pomii ale căror fructe produc semințe. Doar la aceea putem interveni toamna. La cei ale căror fructe produc sâmburi, toamna nu este recomandat să se intervină, cum ar fi prunul, cum ar fi cireșul, cum ar fi vișinul și așa mai departe. Într-o singură condiție sunt acceptate tăierile de toamnă și încep cu acest aspect pentru că foarte mulți dintre dumneavoastră plantați pom toamna, și anume scurtările la plantare. În momentul în care plantați toamna un puiet, atunci puteți executa lucrări de tăiere, de scurtare sau ce doriți dumneavoastră acolo, indiferent de specia care este. Deci, în concluzie, toamna nu putem tăia decât semințoasele, da? Respectiv mărul din spatele meu. Așa că haideți să vedem dacă avem ce să tăiem la el și care ar fi factorii, principiile după care ar trebui să executăm aceste tăieri de toamnă. Ce anume ar trebui să aplicăm noi pomului. Hai să vedem despre ce este vorba. Și după cum bine știți și după cum am exemplificat în alte videoclipuri, tăierile pot fi de mai multe feluri. Tăieri de formare a coroanei și tăieri de întreținere și fructificare la diferitele specii de pom. Toamna nu se poate face niciuna dintre aceste tăieri. Teoretic, în grădinile mici, toamna trebuie să urmărim, să vedem coronamentul pomului și să tăiem doar crengile, doar ramurile care sunt uscate sau care s-au rupt sub acțiunea intemperiilor sau a rodului. Iar dacă noi ne uităm foarte bine în acest pom de aici, am luat pe acesta ca exemplu, nu prea vedem nimic de acest gen. Ba da, uitați, am găsit aici o ramură deteriorată. Iar pe aceasta o să o secționez cât mai aproape de inelul de îmbinare la ramura principală. Deci dumneavoastră ceea ce trebuie să faceți, dacă vreți să faceți lucrări de toamnă de tăiere, este doar să urmăriți coronamentul pomului și să vedeți dacă aveți ramuri uscate sau rănite. În rest, nu interveniți cu nimic asupra pomului. De ce? Foarte simplu. Haideți să vă exemplific pur și simplu ce ar însemna să executăm tăieri la acești pomi. Să spunem că am tăiat această ramură de aici, da? Sub acțiunea înghețului, am făcut acest lucru ca să vă exemplific dumneavoastră. Sub acțiunea înghețului, această parte va fi deteriorată. Respectiv, acest lăstar, această creștere de an, va avea de suferit. Iar dumneavoastră în primăvară va trebui să reveniți și să interveniți și să tăiați din nou. Lucru care este total neindicat. Curios, nu? Ce mi-aș fi dorit să intru în coronamentul acestui pom, să diferențiez mugurii de rod față de cei vegetativi, să formez corană, să tai pentru fructificare, și sunt sigur că și dumneavoastră ați vrea să faceți același lucru în grădina dumneavoastră. Dar eu vă sfătuiesc să nu faceți în grădinile mici acest lucru, pentru că din punctul meu de vedere, dar și al unor specialiști foarte cercetători foarte mari, tăierile de toamnă în grădinile mici trebuie să urmărească cam principiile pe care vi le-am spus eu, și anume doar îndepărtarea ramurilor uscate sau deteriorate și mai ales tăierile se fac doar la speciile ale căror fructe produc
semințe. Eu nu urmez aceste sfaturi și încep tăierile undeva la sfârșitul lunii februarie, atunci când temperatura nu mai depășește constant minus 5 grade, din punctul meu de vedere nu mai este nicio problemă. Iar dumneavoastră ați putea să mă contraziceți, pentru că în intensivele mari, în livezile mari, acolo se fac tăieri, inclusiv iarna, inclusiv și așa mai departe. Da, este adevărat, se fac tăieri începând cu luna octombrie, finele lunii octombrie, dar se fac tăieri tot în anumite condiții. Temperatura să nu scadă sub minus 5 grade sau să nu stea constant sub minus 5 grade, dar acolo mai este o problemă. Dacă domnii aceia ar începe tăierile de întreținere și de formarea coroanelor sau de fructificare la finele lui februarie, n-ar avea timp să termine, având în vedere multitudinea pomilor care sunt acolo. În schimb, ei încep cu luna octombrie, mai ales că forță de muncă specializată pe acest domeniu nu există, dar urmăresc anumite reguli climatice și fac aceste tăieri și în special, tot cum v-am spus eu, încep cu semințoasele și după aceea merg la sâmburoase, în special la prun, pentru că celelalte sâmburoase nu le vor tăia în perioada rece, de multe ori nici în perioada primăverii, le vor tăia în perioada verii, după ce fructifică. Sper că v-a fost util acest videoclip, sper că v-am răspuns întrebărilor dumneavoastră. Din punctul meu de vedere, în concluzie, singurele tăieri de toamnă care se fac sunt la pomii plantați noi, în momentul în care facem tăieri de scurtare a truncului principal sau a unor lăstari porniți din coroană, pentru că acolo nu este nicio problemă și dacă îngheață un mugure nu este absolut nicio problemă. Iar la pomii din specia semințoaselor nu urmărim decât tăierile la crengile, la ramurile uscate și cele deteriorate. În rest, având o grădină mică, putând să ne permită timpul, vom efectua aceste lucrări la începutul primăverii, preferat atunci când temperaturile nu mai merg constant sub minus 5 grade, pentru că este mai bine și pentru dumneavoastră, dar mai ales pentru pomul dumneavoastră. Iar la momentul potrivit vom relua seria de videoclipuri despre tăierile pomilor și atunci vă voi arăta pas cu pas cum să faceți la fiecare specie în parte. Până la următorul material, eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. V-am pupat!